Avem aici o comandă pentru, bineînțeles că știți despre cine este vorba aici. Nu e prima comandă pe care o face la noi de stickere și etichete și una alta, dar diferit față de turile trecute este că imprimanta cu care printăm acum aceste stickere pe rolă îngustă, pentru că e o comandă mai mică, mică pentru imprimanta asta, este că avem culoarea orange exact pentru stickerele astea care sunt portocalii. Și asta înseamnă că culoarea de pe stickere este extraordinar de apropiată cu cea din proiect. Asta este cel mai mare avantaj al unui astfel de echipament, unde avem verde, oranj, roșu, light cyan, light magenta, light black, sunt vii, să zic așa, cyan, magenta, yellow, black, alb. Ies culorile mult mai aproape de cele din proiect. Așa că GRS azi le facem, mâine sunt în drum spre tine. Și dacă sunteți curioși de întreg procesul de producție, nu uitați că noi postăm zilnic vloguri în format lung.